Haide să vârtiți-vă un pic, că vă filmează-mă ta, videoclip. Te duce drept, nu te strâmba. Dar mai ești mai pe aproape. Hai la mame un pic, tati. Hai, tati meu. Hai pe acolo că e cica jos, frate. Du-te pe dincolo până șanță. Da, mai bine. Păi, Marta. Unde e? Îți dau plana înapoi. Tăți ești păr, fata mea. Asta nu. Hai, dați pe aici, fetelor. Haideți aici în față un pic. Dar mai ales cu mine o leacă. Haide-te tu, uite-te tu. Florina, ce faci, Florina? Salută publicul! Ei, prezintă de unde cum e. Ascultăm. Asta e apă negri, se numește. E apă de 7 ani, adusă din Maramureș. La căruță, la călărit, probă orice fel. Dă ce vrei. Dansuri. Și dans, vrei să vă arăt un dans? Hai, negri! Dans! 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 Hop, dans! Hop, dans! Opreați acolo. Opreați acolo. Deni, hai în față. Hai, prezint-o. Hai în față. Prezint-o. Oh, prezintă, Ce-i apă Deni. cu mâini, O la ce-i prezintă? bună. E apă albă, cărbuni, dusă la călărit, la căruță, De la până- cărăsit-o. la călărit, Așa e? De apă până la multă. căruță, la tras și foarte ascultătoare. Și cum o cheamă? Câți ani are? Cum o cheamă? Are 9 ani așa. Și Ia pe de Bihor. ia pe din Bihor. Și cum Dusă o ca